Unde pleci, mă, tati? Stai, mă, să venim și noi. Unde pleci? Ai treabă? Hai la mami, haide. Hai dincolo la mami, haide. Hai la mami, hai. Ia, mă, tati, mă, bravo. Păi și unde scrie ce sigură? Unde pleci, mă, năzdrăvanule? Hai, opa! Ce-a făcut, băi? Ce-a făcut, băi? Coală sus, mă, leneșule. Coală sus, mă, leneșule. Coală sus, leneșule, ce ești? Opa! Trebuie să aprinde lumina. Așa, hai la mami acum. Nu pe scări. Nu pe scări. Nu. Nu. Hai la mami. Hai. Hai. Ușor. Hai la mami. Hai, fugi la mami. Ușor, nu te grăbi. Nu te grăbi, ușor. Așa, mă, voinicule. Ia uite la tati, ia vezi ce are tati acolo, vezi cum la tati. Dar scoate-la din gura, mami, că ești un gust. Lasă-mă, bagă-mă în gură. Nu te grăbi, ușor. Ușor. Ușor, nu te grăbi. Chiar să duci la mașină. Ai treabă în bucătărie?